În mod obișnuit, o lansare de produs nou în industria tâmpăriei PVC se face în aproximativ 6 luni de zile. Timp necesar pentru construirea rețetei de produs, actualizarea softului de proiectare și ofertare, setarea mașinilor, control numeric pe fluxul tehnologic, realizarea de stocuri minime pe toate materiile prime, campaniile de marketing și vânzări și multe altele. În condițiile actuale, pentru toate aceste aspecte, provocările au fost semnificativ mai mari, datorită limitărilor de circulație internaționale, atât pentru mărfuri cât și pentru persoane, a normelor de distanțare socială, cât și restrângerea generală a tuturor activităților din industria implementată într-un proces de lansare de produs. Am lucrat contra cronometru cu o echipă dinamică, conștientă de presiunea momentului și responsabilă pentru asigurarea resurselor necesare întregului proces, cu peste 100 de oameni și familiile lor și a afacerilor partenerilor noștri interni și externi. Cu această echipă am dezvoltat în mai puțin de o lună prima fereastră premium la preț standard, ISO Elite Dynamic. În continuare vă prezint diferențele dintre fereastra standard 70 Plus și fereastra ISO Elite Dynamic. Adâncimea de montaj, care la fereastra standard este de 70 de mm, iar la ISO Elite Dynamic de 83 de mm. Deci, un plus de 13 mm. Acest lucru oferă posibilitatea montării pachetului de sticlă de 52 de mm față de fereastra standard, care permite montarea unui pachet de sticle de până la 41 de mm. Deci, avem și aici un plus de 11 mm. Valoarea coeficientului termic a profilului este și el îmbunătățit. La ISO Elite Dynamic, 1 W pe metru pătrat ori grad Kelvin, iar la fereastra standard de 1,3 W pe metru pătrat ori grad Kelvin, deci o îmbunătățire de până la 30%. Toate acestea vin la pachet cu echiparea de feronerie germană Activ Pilot Plus, cu toate accesoriile oferite în standard și anume microventilația în 4 trepte, ridicătorul de canat, siguranță manevrare incorectă, ridicător canat plus siguranță manevrare incorectă și, nu în ultimul rând, ridicător canat, siguranță manevrare incorectă și funcția de schnepper, utilă în cazul ușilor de balcon. Opțional, păstrăm echiparea cu balamalele ascunse și deschiderea perimetrală 6 mm. În continuare vă prezint unele beneficii ale ferestrei ISO Elite Dynamic. Mai puțin bani investiți pentru amenajarea locuinței, economie de bani la întreținere cu până la 28% pe an, fără risc de rănire în cazul spargerii accidentale a geamului, mai multă lumină naturală în casă, somn de calitate care contribuie la creșterea imunității, productivității și stării de bine, aerisire controlată în 4 trepte, controlezi gradul de deschidere a ferestrei, funcție de anotimp, nu pierzi căldură, elimini umiditatea și mirosurile neplăcute. Fără mucegai, deci scade riscul apariției bolilor respiratorii, a alergiilor. Fără zgomote deranjante din afară. Manevrare ușoară, chiar și după ani buni de la instalare. Design unitar al ferestrei, fără ferestre deformate în timp. Creșterea gradului de împlinire și satisfacție, stima de sine, intri în clubul posesorilor de produse premium, contribui la salvarea arborilor din jur, de la 14 până la 63 de arbori, prin reducerea consumului de gaze, energie necesară încălzirii și răcirii locuinței.